Iubirea vindecă, adevărul unește și alegerile de astăzi ne modelează viitorul. Bună, bună, dragii și dragile mele, bine ați revenit la o nouă ediție Numerologia Zilei. Astăzi, 7 iulie 2026, o zi de portal 77 și aflată sub vibrația 24/6, o energie a responsabilității, a familiei, a armoniei, a vindecării și a alegerilor făcute din inimă. Înainte de a începe analiza propriu-zisă, facem două anunțuri importante. Ca de obicei, în primul comentariu veți găsi toate noutățile de pe site, articole publicate recent, precum și cursurile disponibile, unele în limba română, altele doar în limba engleză. Iar la finalul acestei analize vom deschide împreună cartea răspunsurilor, iar eu voi extrage și mesaje de la cristale. Până atunci, vă invit să vă formulați în liniște întrebarea sau întrebările la care doriți să primiți un răspuns. Trecem la energia generală a zilei, o zi, cum am spus, de vibrație 24/6. 24 este una dintre cele mai echilibrate vibrații din numerologie. 2 aduce cooperare, 4 construiește. Rezultatul este 6, armonie, familie, iubire, responsabilitate și frumusețe. Nu este o zi pentru orgolii, nu este o zi pentru demonstrații de forță. Este ziua în care Universul întreabă ce alegi să hrănești, conflictul sau iubirea. Este interesant faptul că toate mesajele extrase astăzi merg în aceeași direcție. Runele zilei astăzi au ieșit Fehu, Perdro și Ehvaz. Fehu, abundență, resurse, valoare personală, dar de asemenea ne amintește și că adevărata bogăție trebuie pusă în circulație. Energia care stagnează începe să se piardă. Perdro, o rună misterioasă, cea mai misterioasă rună, vorbește despre destin, sincronicități, mistere, revelații și lucruri ascunse care ies la suprafață. Mulți oameni vor spune astăzi, nu vine să cred că tocmai acum am aflat asta. Bineînțeles, și jurul nostru tot mai multe adevăruri se vor revela, inclusiv pe la TV. Ehvaz ne aduce mișcare, schimbare, colaborare. 6, da? Progres. Este runa care spune dacă doi trag în aceeași direcție, căruța merge înainte. Cardurile oracol. Din cardurile oracol, energie, portale, Aktivierungskarten, a ieșit Göttliche Matrix. Tot ceea ce există este conectat. Gândurile, emoțiile și intențiile noastre creează unde care influențează întreaga rețea energetic. Vernetzung, Synchronizität, göttliche Einfälle. Din The Starseed Oracle a ieșit cardul Perspective. Astăzi suntem invitați să privim aceeași situație dintr-un unghi complet diferit. Poate că problema nu este atât de mare, poate că soluția este deja în fața noastră. Iar din cardurile Oracle Cosmos Oracle Cards au ieșit două, Dancing și Observation. Viața curge atunci când încetăm să controlăm fiecare detaliu și uneori dansul vindecă mai mult decât analiza. Observation, înainte de a reacționa, observă, ascultă, respiră. Adevărul apare adesea după primul impuls. Pentru relațiile de cuplu, energia 24/6, cum altfel pune reflectorul pe familie, pe fidelitate, pe încredere, pe promisiunile făcute. Pentru cuplurile stabile, ziua poate aduce apropiere emoțională și discuții despre viitor, casă, copii, proiecte comune sau planuri financiare. Pentru relațiile aflate în tensiune, Perdro poate scoate la suprafață adevăruri ascunse, iar perspective invită fiecare partener să înțeleagă și punctul de vedere al celuilalt. Ehvaz favorizează reconcilierea atunci când ale dialogul în locul orgoliului. Pentru cei singuri este o zi în care pot apărea întâlniri aparent întâmplătoare sau reluarea unei legături din trecut. Trecem la previziunile pentru fiecare număr de destin. Numărul 1, astăzi conduci prin exemplu, nu prin autoritate. Mesaj, ai curajul să fii primul care oferă pace. Destin 2, intuiția ta este extraordinară,
Nu ignora primul impuls, ascultă ceea ce nu este spus în cuvinte. Destin 3, creativitatea ta explodează, scrie, vorbește, filmează, inspiră. Mesaj, vocea ta poate schimba ziua altcuiva. Destin 4, construiești fundații solide. Organizarea aduce rezultate excelente. Mesaj, ordinea creează libertate. Destin 5, schimbările pe care le-ai așteptat încep să se miște. Ehvaz îți susține progresul. Mesaj, nu te teme să pornești la drum. Destin 6 este una dintre cele mai favorabile zile ale tale. Vindeci relații, vindeci familie, vindeci suflet. Iubirea autentică nu are nevoie de demonstrații. Destin 7, revelațiile spirituale pot fi foarte puternice. Perdro îți deschide porți neașteptate. Mesaj, ai încredere în ceea ce încă nu poți explica. Destin 8, aspectele financiare încep să se clarifice. Fehu favorizează investițiile bine gândite. Mesaj, abundența urmează responsabilitatea. Destin 9, închei un capitol și pregătește altul. Mesaj, lasă trecutul să-și îndeplinească rolul și mergi înainte. Destin maestru 11, lumina ta inspiră oamenii. Mesaj, nu-ți ascunde sensibilitatea, ea este darul tău. Destin maestru 22, astăzi poți transforma o idee într-un proiect concret. Mesaj, construiește ceva care să rămână. Destin maestru 33, energia vindecătorului este amplificată. Mesaj, compasiunea schimbă vieți, inclusiv pe a ta. Destin maestru 44, ai capacitatea de a stabiliza situațiile complicate. Mesaj, puterea adevărată este calmul. O mică analiză sociopolitică și mondială în interpretare simbolică, bineînțeles. Vibrația 24/6 sugerează că agenda publică poate continua să fie dominată de teme precum negocieri și alianțe diplomatice, protecția familiilor și a comunităților, economie, costul vieții și distribuția resurselor, rezonanță cu FEHU, dezvăluiri sau informații noi privind decizii politice și instituționale. Perdro, mobilitate, infrastructură, transport și cooperare internațională. Atenție ce ne spune Ehvaz. Din perspectiva simbolică a numerologiei, știrile publice pot fi citite ca expresii ale acestor energii, fără a reprezenta predicții certe. Culorile zilei: alb perlat, roz pudrat, verde smarald, auriu deschis. Cristalele recomandate: cuarț roz, jad, aventurin verde, rodonit, smarald, citrin, pentru prosperitate și circulația energiei date de FEHU. Talismanele zilei: inimă, nodul celtic, floarea vieții, pentagrama aurie, runele FEHU și Ehvaz gravate pe lemn sau piatră. Frecvențe recomandate azi: 528 Hz pentru armonizare și transformare, 639 Hz relații și conexiune, 741 Hz claritate mentală, 963 Hz conexiune spirituală. Florile zilei: trandafir roz, crin alb, hortensie, mușețel, floare de tei. Playlistul zilei: Coldplay cu A Sky Full of Stars, Josh Groban cu You Raise Me Up, Enya cu Only Time, Ludovico Einaudi cu Nuvole Bianche, Snatam Kaur, Om Namo, Hans Zimmer cu Time, ABBA, Dancing Queen, tot a ieșit cardul Dancing, Michael Jackson, Heal the World, Secret Garden cu You Raise Me Up. De asemenea, și versiunea instrumentală poate fi folosită în meditație. Activități recomandate astăzi: reconciliere, meditație în cuplu, activități cu familia, dans, yoga, pilates în not, mers alert, ciclism recreativ, grădinărit, organizarea casei, acte de voluntariat sau sprijin pentru cineva apropiat. Mudra zilei: m-am gândit la mudra inimii, Hridaya Mudra. Această mudră este asociată cu deschiderea inimii, echilibrul emoțional și cultivarea compasiunii. Se realizează foarte ușor, se îndoaie degetul arătător încât vârful să atingă baza policelui, apoi degetul mare se unește cu vârful mijlociului și inelarului, iar degetul mic rămâne întins și relaxat. Se așează în poziție cu podul palmei spre în sus pe genunchi și se stă 5-15 minute concentrându-te asupra inimii și respirând lent.
Este o practică potrivită pentru meditație, pentru reducerea tensiunii emoționale și pentru cultivarea unei atitudini de deschidere și echilibru. Nu uitați, pe celălalt canal chiar este o meditație frumoasă cu Hridaya, energia Hridaya, și se potrivește de minune și mudra la această meditație. Sfatul zilei ar fi să încercăm să nu controlăm fiecare pas, ci doar intenția pe care o avem atunci când facem pasul. Restul va începe să se așeze exact atunci când alegem cooperarea în locul luptei. Universul nu ne cere perfecțiune, ne cere autenticitate. Iar acum vă rog să vă pregătiți întrebarea, pentru că urmează mesajele de la cristale și de la Cartea Răspunsurilor. Începem cu cartea. Respirați profund, liniștiți-vă mintea și primiți mesajele care vin acum. Consider it an opportunity. Mesaj foarte frumos. Privește acest lucru ca pe o oportunitate. Cartea ne încurajează să fim optimiști, pentru că este unul dintre cele mai optimiste mesaje, răspunsuri pe care le putem primi într-o zi cu vibrația 24/6. Poate că ceea ce trăim acum nu arată precum binecuvântarea pe care o dorim. Este o schimbare, o provocare, o întârziere sau chiar o ușă care pare că s-a închis, dar universul spune foarte clar: nu te concentra pe ce ai pierdut, privește ceea ce se poate naște de aici. Tehu ne vorbește despre noi resurse, Perdro despre surprizele destinului, iar Ehvas vorbește despre mișcarea tot înainte. Împreună ele spun că ceea ce astăzi pare doar o întâmplare poate deveni începutul unei etape mult mai potrivite pentru evoluția ta. Uneori, oportunitatea vine îmbrăcată în hainele schimbării. Trecem la mesajele cărților oracol al doamnei Colette Baron Reid. Dimaghie der cristale, magia cristalelor. Să vedem ce doresc să ne aducă pe post de mesaje suplimentare la această portal de 7/7 de vibrație 24/6. A ieșit cardul cu numărul 1, Egirin. Un cristal foarte frumos, este un cristal asociat cu alinierea și adevărul personal. Ne ajută să avem claritatea direcției și să eliminăm influențele care ne abat de la drumul nostru. Mesajul este foarte simplu: nu încerca să fii ceea ce alții așteaptă de la tine, fii ceea ce sufletul tău știe deja că ești. Acest cristal susține curajul de a lua decizii mature și de a rămâne fidel valorilor proprii, chiar și atunci când acestea nu sunt pe placul tuturor. În energia zilei de astăzi, Egirinul ne amintește că adevărata protecție vine din autenticitate. Trecem la cărțile oracol, tot cu cristale, Crystals Grill Oracle, și să vedem ce mesaj suplimentar. Fiind o zi de portal, mulți dintre noi facem grilă de cristale, de asta m-am gândit să vedem ce tip de grilă mi se recomandă astăzi și ce putem activa cu ea. Ești un card foarte frumos, Prosperity, Green Garnet, numărul 20 din set. Prosperitatea de care vorbește acest card este mult mai profundă decât simplul câștig financiar. După cum vedeți, este și cu cristale ușor mov, ametist, centrul este green garnet. Începe această prosperitate cu o stare interioară. Prosperitatea mai înseamnă și relații sănătoase, oameni potriviți lângă noi, inspirație, timp, sănătate, oportunități, resurse care apar exact atunci când sunt necesare. Cardul transmite că începi să intri într-o perioadă în care ceea ce ai cultivat cu răbdare începe să dea roade. Împreună cu Fehu amplifică acest mesaj de abundență și sugerează că suntem susținuți atunci când avem echilibru între a primi și a dărui.
Înseamnă și să punem în circulație tot ceea ce am primit până acum: cunoaștere, sprijin, iubire, timp și încredere. Dacă toate mesajele de astăzi ar fi rezumate într-o singură frază, cred că aceasta ar fi: schimbarea pe care o trăiești poate fi începutul prosperității pe care acum încă nu o poți vedea. Privește fiecare experiență ca pe o oportunitate de creștere și ai încredere în drumul pe care îl construiești pas cu pas. Și nu uita, uneori universul nu oferă imediat ceea ce cerem, ci mai întâi ne pregătește să putem primi ceea ce este cu adevărat potrivit pentru fiecare dintre noi. Vă mulțumesc pentru că ați fost alături de mine și astăzi. Dacă această analiză a rezonat cu voi, spuneți-mi în comentarii ce număr de destin aveți și cum simțiți energia acestei zile. Vă doresc o zi binecuvântată, plină de claritate, armonie și oportunități frumoase.